oferă perfectă pentru noi, pentru suporterii noștri, pentru că am reușit să câștigăm punctele puse în joc, de care aveam mare nevoie. Și să spun așa că, în proporție de 80%, m-am mulțumit și jocul echipei. N-am mai început, totuși este un pas înainte, n-am mai început cu un handicap. Și vreau să-i felicit pe băieți pentru că au înțeles ceea ce l-am transmis în această săptămână. Am înțeles că este momentul să nu mai începem jocurile cu un handicap, să nu începem să jucăm doar de la 0-1 și că trebuie să jucăm fotbal începând cu minutul 1, până la minutul 90. Am reușit să fac acest lucru. Am suferit foarte mult pentru această victorie, pentru că a trebuit să fac niște schimbări, să zic așa, neprevăzute. S-a accidentat Achim, sper să nu fie nimic grav, dar pe total să spun că sunt mulțumit de joc și de rezultatul din această seară. Cu cât multă lume să facă să te mulțumească 100%? Poftim? Cu cât trebuie să învingă să te mulțumească 100%? Nu, 1-0 este de ajuns, dar se mai fac totuși anumite greșeli care, nu știu, în viitor ne-ar putea costa foarte mult. Și aș prefera dacă s-ar putea să fie eliminate în totalitate greșelile care se fac. Dar, să spunem, repet, în proporție de 80% sunt mulțumit de jocul echipei, cu mici excepții. Multă lume s-a întrebat de ce nu a fost Adrian Cristea titular, poate ne lămurești. Așa am ales eu să primul 11 în această seară. Adrian era și pasibil de suspendare și este în continuare. Simțea și o ușoară oboseală și am ales ca el să rămână pe bancă în această seară. Rămâne învins. Când a intrat, a făcut-o foarte bine, a jucat foarte bine până la finalul jocului și vreau să-l felicit pentru acest lucru. Echipa a jucat mai mult pe contraatac după prima care a primul gol. A fost o retragere deliberată? Nu. Încă ne-am recăpătat în totalitate încrederea pe care o aveam, să spun așa, în prima jumătate a turului campionatului. Ne-am speriat puțin că am reușit să marcăm primii și cum tocmai de această cauză băieții s-au retras puțin. Dar nu se retrag pentru că așa vor ei sau așa le cer eu. Nu, Doamne ferește. Așa a fost jocul. Așa a decurs jocul în această seară. Repet, s-au speriat, să zic, cred eu că s-au speriat puțin de faptul că a reușit să înscriem primii. Dar repriza a doua ne-a retras pentru că după aceea accidentarea lui Sebi a trebuit să-l